Klaus Iohannis, Președintele României. Se intonează imnul național al României. În semn de înaltă apreciere și recunoaștere pentru contribuția personală semnificativă în cercetarea fenomenului Holocaustului, al cărui scop este păstrarea vie a acestei tragedii pe care omenirea nu trebuie să o mai cunoască, precum și pentru rodnica și prodigioasa colaborare pe care o are cu țara noastră, Președintele României decretează: se conferă Ordinul Național pentru merit în grad de mare ofițer domnului profesor Yehuda Bauer, președinte onorific al Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului. Semnează Președintele României, Klaus Iohannis. Domnule profesor Yehuda Bauer, doamnă ministru, excelențele voastre, doamnelor și domnilor ambasadori și reprezentanți ai corpului diplomatic, onorați delegați ai Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului, onorați reprezentanți ai asociațiilor pentru victimele Holocaustului, doamnelor și domnilor, încep prin a vă felicita pe dumneavoastră, domnule profesor, pentru această distincție conferită în semn de înaltă apreciere și recunoaștere pentru contribuția semnificativă la cercetarea fenomenului Holocaustului, precum și pentru rodnica și prestigioasa colaborare pe care o aveți cu țara noastră. Distinguished Professor Yehuda Bauer, Madam Minister, Your Excellencies, distinguished ambassadors and representatives of the Diplomatic Corps, honorable delegates of the International Holocaust Remembrance Alliance, honorable representatives of the associations for the victims of the Holocaust, ladies and gentlemen, I start by congratulating you, distinguished professor, on this award granted to you in token of high appreciation and acknowledgement for your significant contribution to investigating the phenomenon of the Holocaust and also for your fruitful and prestigious collaboration with our country. De asemenea, vă felicit în numele statului român pentru sprijinul și entuziasmul de care ați dat dovadă în crearea Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului. Fără efortul dumneavoastră neprețuit, este greu de crezut că Alianța ar fi fost ceea ce este astăzi. In addition, I would like to congratulate you on behalf of the Romanian state for your support and enthusiasm in creating the International Holocaust Remembrance Alliance. Without your priceless effort, it is hard to believe
the alliance would have been what it is today. Ați împlinit anul acesta onorabila vârstă de 90 de ani. În bogata dumneavoastră carieră ați demonstrat că sunteți și veți rămâne un reper inconfundabil în cercetarea Holocaustului, antisemitismului și mișcării de rezistență a evreilor în timpul persecuției. This year you have turned the respectful age of 90. In your rich career you have proven that you are and will remain an unmistakable landmark in investigating the Holocaust, anti-Semitism and the Jews' resistance movement during the persecution. Unul dintre îndemnurile care vă aparțin redă în definitiv adevărata față și dimensiunea Holocaustului. Citez: să nu fii victimă, să nu fii agresor, mai presus de toate, să nu fii spectator. One of your urges depicts, after all, the true face and dimension of the Holocaust. Quote, "Thou shalt not be a victim, thou shalt not be a perpetrator, but above all, thou shalt not be a bystander." Unquote. Atent la acest fenomen care a făcut milioane de victime, ați dorit să vă asigurați că marele public are acces la înțelegerea istoriei acestei drame unice în sine. Apreciez claritatea mesajului dumneavoastră de a atrage atenția asupra consecințelor pe care lipsa cunoașterii atrocităților din perioada Holocaustului le-ar putea avea în viitor. Painstakingly looking into this phenomenon which caused millions of victims, you have wanted to make sure the general public have access to the understanding of the history of this drama, unique in itself. I appreciate the clarity of your message for attracting attention to the consequences for the future that might stem from unawareness about the Holocaust atrocities. Doamnelor și domnilor, anul acesta are o semnificație aparte. La 12 ani de la acceptarea ca membru cu drepturi depline al Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului, România a preluat președinția organizației. Ladies and gentlemen, this year has a special significance. 12 years since it was accepted as a full-fledged member of the International Holocaust Remembrance Alliance, Romania has taken over the presidency of this organization. Suntem onorați și mulțumim pentru încrederea pe care cele 31 de state membre ne-au acordat-o. Aceasta demonstrează recunoașterea eforturilor pe care România le-a depus în ultimul deceniu în privința asumării trecutului istoric, comemorării victimelor Holocaustului și continuării proiectelor în care ne-am angajat. We are honored and thankful for the trust granted to us by the 31 member states. This is proof of the acknowledgement of the endeavors that Romania has made in the past decade with regard to assuming our historical past, commemorating the victims of the Holocaust, and continuing the projects we have pledged to. Tot în acest an, peste numai o lună, se împlinesc 75 de ani de la cel mai mare masacru împotriva evreilor de pe teritoriul României, pogromul de la Iași. Cu acest prilej reiterăm angajamentul ferm de a rămâne consecvenți în politica de combatere a oricăror manifestări antisemite, rasiste sau xenofobe. Also this year, within only a month, we commemorate 75 years since the most violent massacre against Jews on Romanian soil, the Iași pogrom. On this occasion, we reiterate our firm commitment to be consistent in pursuing our policy of countering any anti-Semitic, racist, or xenophobic manifestation. Credem că onorarea victimelor Holocaustului este, înainte de toate, o datorie fundamentală a statului român democratic. We believe that commemorating the victims of the Holocaust is, above all, a fundamental duty of the democratic Romanian state.
În perioada exercitării președinției Alianței Internaționale pentru Memoria Holocaustului, prioritățile României sunt cele pe care le-am anunțat deja la începutul acestui an. Colaborarea cu media și social media pentru promovarea cunoașterii perioadei Holocaustului, combaterea extremismului, discriminării, xenofobiei, rasismului și antisemitismului. During our presidency of the International Holocaust Remembrance Alliance, Romania's priorities are as announced at the beginning of this year, namely to collaborate with the media and the social media for promoting awareness about the Holocaust period and to combat extremism, discrimination, xenophobia, racism and antisemitism. Un al doilea obiectiv, la fel de important, este reprezentat de consolidarea educației în domeniul Holocaustului în statele membre și observatoare ale Alianței. Totodată ne propunem promovarea cercetării academice în domeniu. A second, but equally important goal is to enhance education on the Holocaust in the Alliance's member states and observer states. In addition, we seek to promote academic research in this field. În acest sens, unul dintre punctele centrale îl constituie extinderea programelor educaționale pe acest subiect pentru funcționarii publici, oameni politici, diplomați, personal din structurile de ordine și siguranță publică. Despre aceste lucruri am vorbit la București, la Ierusalim și la Washington. In this regard, one of the focal points is to expand educational programs on this topic for public servants, politicians, diplomats, and personnel of the public order and public safety structures. I spoke about these things in Bucharest, in Jerusalem, and in Washington. Dar demersurile României în această direcție nu se vor opri la finalul mandatului. Ne vom concentra în continuare pe implementarea unor proiecte menite să conserve memoria colectivă privitoare la Holocaust. Prin urmare, reafirm susținerea mea pentru crearea cât mai curând în România a unui muzeu al evreilor și al memoriei Holocaustului. But Romania's steps in this direction will not stop when our presidency comes to an end. We will continue to focus on implementing projects meant to preserve collective memory about the Holocaust. Therefore, I once again support the idea that a museum of Jews and of the memory of the Holocaust be created in Romania as soon as possible. În plan extern, vom lansa în curând inițiativa organizării la București, la începutul anului viitor, a unui summit internațional dedicat acțiunii comune împotriva manifestărilor antisemite, precum și a altor forme de manifestări extremiste. Externally, we will soon launch the initiative of holding in Bucharest early next year an international summit on joint action against anti-Semitic and other extremist manifestations. Doamnelor și domnilor, mi-aduc aminte că pe unul dintre zidurile Memorialului Holocaustului de la Washington, pe care l-am vizitat acum câteva luni, stă scris un citat din pastorul Martin Niemöller, supraviețuitor al terorii naziste și care arată în esență cum a fost posibil Holocaustul. I recall that one of the walls at the Holocaust Memorial in Washington, ladies and gentlemen, that I visited several months ago contains a quotation of Pastor Martin Niemöller, a survivor of the Nazi terror, which encapsulates the story of the Holocaust. Citez. Mai întâi au venit după socialiști și nu am zis nimic. Nu eram socialist. Apoi au venit după sindicaliști și am tăcut. Nu eram membru de sindicat. Când au venit după evrei, am tăcut din nou. Nu eram evreu. Când au venit după mine, nu mai era nimeni care să-mi ia apărarea. Închei citat. Quote,
First, they came for the socialists, and I did not speak out because I was not a socialist. Then they came for the trade unionists, and I did not speak out because I was not a trade unionist. Then they came for the Jews, and I did not speak out because I was not a Jew. Then they came for me, and there was no one left to speak out for me. Unquote. Statul român a înțeles pe deplin sensul acestei mărturii și a făcut eforturi considerabile pentru a rămâne vigilent și ferm. Am întărit legislația și am sprijinit inițiativele de educare și asumare. The Romanian state has fully understood the meaning of this testimony and has made considerable efforts to remain vigilant and firm. We have enhanced legislation and have supported initiatives for education and assuming the past. Prin tot ceea ce am realizat, am arătat că vrem cetățeni responsabili, că dorim să conservăm memoria istorică a Holocaustului, că onorăm memoria victimelor genocidului evreiesc. Credem într-o societate a toleranței, capabilă să treacă cu succes testele la care comunitatea europeană și internațională este supusă în ultima vreme. Criza migranților, atacurile teroriste și puseurile antisemite, xenofobe și rasiste. Through all our accomplishments, we have proven that we want responsible citizens, that we wish to preserve the historical memory of the Holocaust, and that we honor the memory of the victims of the Jewish genocide. We believe in a society of tolerance, able to successfully pass the tests that the European and international community has been put to lately. The migrant crisis, the terrorist attacks, and the bursts of antisemitism, xenophobia, and racism. În final, vă felicit încă o dată, domnule profesor Yehuda Bauer, pentru că sunteți astăzi aici. Vă doresc tuturor o întâlnire rodnică și să vă bucurați de frumusețile României. Vă mulțumesc! In the end, I congratulate you once again, distinguished Professor Yehuda Bauer, for being with us here today, and I wish you all a fruitful meeting and to enjoy the beautiful Romania. Thank you. Your Excellency, ladies and gentlemen, first of all, I would like to express my deep appreciation and my heartfelt thanks to the President, the Romanian government, to my Romanian colleagues for according me this really great distinction, the award. I feel that I really accept this great distinction on behalf of IRA. Excelență, doamnelor și domnilor, îmi exprim profundă apreciere și mulțumirile mele atât președinției României, cât și Guvernului României și colegilor mei din această țară pentru această deosebită distinție. Doresc să vă exprim acceptul meu pentru această distinție deosebită. Especially today, when we are meeting here in Bucharest under the wonderful chairmanship of your Ambassador Constantinescu and his team. Cu atât mai mult cu cât astăzi ne întâlnim la București sub minunata președinție pe care o asigură domnul Constantinescu. The Holocaust was unprecedented, but it could serve as a precedent. IRA is there as one of the organizations and public bodies that are doing their best that this should not be repeated. Holocaustul a fost un eveniment fără precedent, dar a servit drept precedent. Prin urmare, organizația noastră este una din acele organizații care își dorește ca această tragedie să nu se repete niciodată.
every human action, such as the attempt to extinct the Jewish people, is a result of human will. Therefore, what happened during the Holocaust can be repeated. And it is a matter for all of humanity to try to create conditions, not only regarding the Jews, but regarding all of humanity, that these things should be at least diminished, if not completely abolished. Orice acțiune umană menită să extermine evreii este un rezultat al voinței omenești. Prin urmare, ceea ce s-a întâmplat în timpul Holocaustului ar putea fi repetat. Acest lucru ne face să încercăm noi toți oamenii ca orice acțiune care este îndreptată împotriva nu numai a evreilor, dar a oricărei persoane să nu mai existe, să fie cel puțin diminuată, dacă nu eliminată de tot. We are living at a period when there are waves of violence endangering all of civilization, when there are waves of illiberalism all over the world, and these waves are endangering our existence. They threaten to bury us all. Trăim într-o perioadă în care există valuri de violență care pun în pericol toate civilizațiile și pe noi toți. Aceste valuri de violență pun în pericol existența noastră a tuturor. And again, amongst the main aims of these dangerous waves that are threatening us, there is a renewed danger to the Jews, and again, the attack on the Jews is an attack on all of humanity, as it was in the past. Și din nou, câteva din aceste ținte ale noilor valuri de violență sunt îndreptate din nou împotriva evreilor. Și un atac împotriva evreilor este, așa cum s-a dovedit și înainte, un atac asupra umanității. We are in a situation where we are obliged to create alliances of organizations and states, governments, that will face these dangers together in friendship and in collaboration. And I'm quite sure that Romania is part of that coalition. Thank you very much. Ne aflăm într-o situație în care suntem obligați să creăm alianțe, atât între organizații, state și guverne, pentru ca împreună să facem față acestor pericole, împreună, în prietenie și colaborare. Și sunt sigur că România este parte din această alianță globală.